ziua, dragilor! Sunt Bianca Comănici. Mă bucur să ne revedem la Culisele Iubirii. Astăzi avem doi invitați. Unul dintre ei este chiar Grațiela. Dar pe cealaltă parte mai avem încă un invitat mai micuț. Este un copilaș, putem să-l numim așa, dar o să ne spună mai multe Grațiela. Bună, Grațiela și Aris. Am zis bine? Da, bună! Bună, hello! Ce faceți? Suntem foarte bine. Nouă ne place foarte mult să stăm în fața camerei. Da, exact. Și eram foarte nerăbdători să intrăm să vorbim cu tine. Nu-i așa? Da, mi-a confirmat. Cum vă simțiți voi în acest moment? Păi, eu am venit acasă la Pitești, la părinții mei, pentru câteva zile. Și săptămâna viitoare voi veni din nou la București. Ai plecat la Pitești pentru a face ceva anume, mă gândesc, nu? Am venit să mă relaxez și să mai stau și eu cu părinții mei, pentru că nu-i mai văzusem de câteva luni bune. Am înțeles. Urmează să începi facultatea? Da, pe 1 octombrie voi începe și facultatea și eu voi începe fizic de data aceasta, primul an. Ești nerăbdătoare? Sincer, da, chiar vreau să-mi cunosc colegii, să văd cum sunt, să trăiesc viața de colegiu. Crezi că colegii de la facultate te vor privi altfel după experiența Casa Iubirii? Nu știu ce să zic, dar sper să mă privească normal, adică nu mă simt cu nimic mai presus decât ei. Eu oricum din ianuarie am avut legătură cu televiziunea și diferite proiecte și profesorii m-au înțeles și la anumite examene, teste, știau despre ce e vorba. Îți dorești să-ți faci o carieră în televiziune? Da, de când am intrat în emisiune am spus că îmi doresc lucrul ăsta pe viitor, să am o carieră în televiziune. Grațiela, tu ai fost o persoană controversată, chiar și în Casa Iubirii, chiar și după Casa Iubirii ai plecat de mână cu Odeh. Unde este Odeh? Am vrut să ne luăm viața în piept, ca să zic așa. Doi tineri cu speranță, care în acest moment nu știm care este situația între voi doi. Uite, săptămâna trecută a venit invitat la mine în emisiune Robert, fost concurent din Casa Iubirii, care mi-a spus că voi doi v-ați despărțit. S-a întâlnit cu Odeh și a spus că, așa i-a spus Odeh, că v-ați certat, că v-ați despărțit. Cum este situația? Da. Sinceră să fiu, eu nu am știut despre știrea aceasta. Stăteam la un moment dat în pat și un fost concurent de la Puterea Dragostei, nu știu cum se nimerește, mereu să mă anunțe cineva care din foștii concurenți, mi-a trimis un screen cu vestea că Robert ar fi zis că ne-am despărțit, ca așa ar fi zis Odeh. Eu habar n-am avut despre lucrul acesta. L-am sunat într-adevăr pe Edi, am vorbit cu el și mi-a zis că nu i-a zis că ne-am despărțit, i-a zis doar că ne-am ciondănit sau că ne-am certat, cum mai facem noi de obicei. Da. Acum adevărul care ei nu știu. Dar m-am supărat pe Robert că a dat din casă, ca să zic așa, pentru că el nici măcar nu mă cunoaște pe mine personal ca să poată să zic anumite lucruri, nici măcar n-am fost întrebat dacă mai suntem sau nu împreună. Și a zis așa, râzând. Ți se părea că a spus cu răutate? O muscă care necunoscând situația, cum am mai zis. Dar ți s-a părut că a fost răutăcios? Robert? Da. Da, nu știu, mi s-a părut că a zis-o la un mod așa de aroganță și zâmbind. Dar cum este situația reală între voi doi? Cum era atunci? Cum este acum? Într-adevăr, la început a fost totul roz. După ce am ieșit din casă, am fost plecați în vacanțe, ne-am plimbat, doar că acum s-au cam stricat lucrurile, nu mai este cum era la început. De vreo, 2 săptămâni, cred, nu prea am mai vorbit, nu ne-am mai văzut, a fost totul ca și când am mai fi într-o relație. Am înțeles. Adică în prezent sunteți în continuare
Certați sau despărțiți? Da, putem să zicem și așa, nu este nimic, adică nu mai este nimic din ce a fost la început ca să pot să zic că este relația perfectă sau că suntem într-o relație wow. Adică nu mai vorbiți în acest moment? Foarte rar și foarte puțin. Cred că o dată pe zi. Ce crezi? Bună dimineața și atât, după nu mai știm nimic unul de altul. Ce crezi că s-a întâmplat de fapt? A intervenit cineva între voi doi? O altă persoană? Nu cred că este vorba despre o altă persoană, nici la mine, în niciun caz și nici la el. Doar că s-au întâmplat anumite lucruri între noi, nu vreau să discut acum despre aceste lucruri. Poate pe viitor voi veni împreună cu el sau voi veni separate, depinde și voi vorbi despre ce s-a întâmplat, dar nu vreau să vorbesc acum despre asta. Mai ai sentimente față de Odeh? Sentimentele n-au cum să dispară atât de repede, mai ales că s-a spus și primul te iubesc. S-a spus primul te iubesc. Când? Când eram în aeroport în Franța, când ajunsesem și așteptam să ne luăm bagajele, atunci am simțit eu să-i spun, nu știu, am avut o stare foarte ciudată și am simțit să-i spun, iar la, cred că 3 sau 4 zile, plecase el la magazin să cumpere ceva de mâncare și m-a sunat de pe drum, mi-a zis te iubesc și mi-a închis telefonul, că a zis că s-a emoționat. Am înțeles, foarte drăguț, foarte romantic. Și totuși între voi ceva se întâmplă. Ai primit, nu știu, ceva poze, cum că ar fi cu o altă persoană sau ce v-a făcut să vă îndepărtați? Nu este vorba despre o altă persoană. N-am primit absolut nimic, chiar nu, doar că s-a răcit situația dintre noi doi. Nu mai comunicăm ca înainte. El nu mai comunică ca înainte. Ai încercat să-i scrii mai mult, să-i dai mai multe semne? Știi când zicea înainte că am venit la tine în emisiune și zicea că fac ca... nu că îl stresez, că îi dau foarte multă atenție și el vede lucrurile astea ca fiind ceva drăguț. Da. În momentul respectiv. Acum nu le mai vede ca fiind ceva drăguț și nici eu nu le mai văd la fel. Cam despre asta e vorba. Tu ce anume nu mai vezi la fel? Toate glumițele pe care le face el, pe care le făceam și înainte, nu mi se mai par, nu știu, drăgăstoase. Mi se par toate la modul urât. Așa le văd acum. Ce glumițe făcea el? Poate și stând cu o persoană în casă, pentru că noi cât am fost plecați am locuit împreună și aproape 2 luni, nu știu, o lună jumate, noi am stat împreună în aceeași casă. Fiind plecați mereu, poate și chestia asta, stând cu persoana, vezi anumite lucruri, ce îți place, ce nu-ți place, te îndepărtează, te apropie. Poate și ăsta a fost unul dintre motive, nu știu să zic exact. Credeai că el crezi că se simțea sufocat? Din punctul meu de vedere, o relație normală ar trebui să fiecare dintre parteneri să știe unul de altul. Adică atâta timp cât tu vrei să știi despre mine ce fac, nu la modul de control, să te controlezi, te duci sau nu te duci acolo. La modul să, nu știu, să-i povestești, uite, am fost acolo, cu cine am fost sau ce am făcut. Sau când îl anunți când te duci undeva. Așa mi se pare normal. Nu mi se pare normal doar fata să facă lucrul ăsta și iar băiatul să facă de capul lui și să-mi zică că eu trebuie să am control asupra ta sau nu trebuie să-mi ieși mie din mână. Așa este, într-adevăr, într-un cuplu sunt 2. Exact, nu este numai unul. Tu crezi că i-ai dat atenție exact cât trebuia? Da, din punctul meu de vedere, chiar cred că am oferit tot ce a avut nevoie, adică mereu am fost la dispoziția lui, ca să zic așa, mereu l-am încercat să-l înțeleg și toate lucrurile astea, pe când el, nu știu, cred că a văzut că într-adevăr țin la el și s-a culcat pe urechea că nu o să pot să renunț la el, dar de fapt nu e așa. Ai renunțat la el? Ai vrea să renunți la el? Au fost multe momente și momente spuse la nervi sau nu neapărat la nervi în care te gândești să renunți sau nu, dar și când o să renunți de tot, definitiv, știi cum e. Nu te mai uiți în spate, că dacă cenușăreasa se mai uita în spate și se întorcea să-și ia pantoful, nu mai devenea regină.
Așa este. Dar suferi? Plângi? La început am plâns, da? Dar acum m-am obișnuit cumva cu absența lui. Adică el m-a făcut să mă obișnuiesc cu asta. Nu mi-a mai dat nimic ca să zic că mai e focul ăla prins așa ca la început. Și cum umpli acele goluri? Făcând ce? Lucruri care mă fac pe mine fericită. Ies afară, mă duc la sală, o să încep noi proiecte când o să mă întorc la București. Adică te concentrezi pe tine? Mă duc la unghii, la gene, mă aranjez, mă concentrez pe mine. Îmi văd de facultate, fac ceea ce făceam și înainte. Îl urmărești pe Instagram? Știu că el de multe ori nu e bine să zici ce te faci fericită. Chiar zicea regina mea, Raluca Bădulescu într-un podcast, că nu e bine să le zici oamenilor ceea ce te face pe tine fericită, pentru că oamenii de obicei au tendința să strice lucrurile mișto, știi? Așa este. Dar îl urmărești pe ODEC, pe rețele de socializare? Cred că o oră ne avem la follow, o oră ne avem la bloc. Și în acest moment v-ați dat bloc? Da, nu stau să intru constant să văd a postat ceva, n-a postat unde e sau lucruri de gen. Știu că el spunea la un moment dat că lucrurile astea frumoase le ține pentru el și că nu le postează. Oricum, el nu era cu postările nici înainte. Da, păi la asta mă refer. Adică el ar putea să... Dar, sincer să fiu, cât am fost plecați în vacanță, tot ce a fost frumos a postat. Acum nu știu, pe mai departe, nu cred. Cred că nu face ceva interesant ca să posteze, sinceră să fiu. Este probabil, dar tu aveai o postare zilele trecute pe Instagram cu un buchet foarte mare de bujori. Poza aceea este făcută mai de mult, de când eram în emisiune. Nu știu dacă ați observat, dar este același buchet cu care are și Bianca făcută poză. Da, nu știam. I-am crezut că este de la ODEC. Nu, el știa de poza aceasta, este făcută mai de mult, a văzut-o la mine în telefon, iar buchetul era de la Nicolas. Deci tu ai pus acea poză pentru că îți plăcea. Da, pentru că îmi plăcea. Și atunci n-am pus-o pentru că mi s-a părut un gest urât să pun poze cu buchetul de la Nicolas când eu eram cu ODEC împreună și totul era roz și așa. Și am zis că acum, dacă tot este situația care este, tot îmi place poza, de ce să nu o pun? Va mai exista o șansă să vă împăcați? Nu pot să zic acum nici da, nici nu, rămâne de văzut, adică never say never, nu știu. Așa este. Sunt curioasă ce se va întâmpla între voi doi, dar până se mai așează lucrurile, te aștept în București și te aștept aici în platou să discutăm mai mult. Sigur, okay. Când o să mă întorc la București, te anunț. Bine, mulțumesc frumos mulțumesc că mi-ai acceptat invitația, mulțumesc că ai fost sinceră și îți doresc o zi frumoasă. Mulțumesc la fel și eu îți mulțumesc pentru invitație și vă pupăcesc. Vă mulțumesc și dumneavoastră că ne-ați urmărit. Vă aștept cu cât mai multe păreri în secțiunea de comentarii. Vă doresc o zi frumoasă și să aveți parte de toată iubirea din lume.